Salutare toată numele meu este Gabriel, bine v-am găsit la un episod de Skyward. Hai să continuăm să vedem ce vrem și să facem un episod de azi. Ok, au urăsc mapa asta. Dar hai să vedem dacă putem să facem ceva pe ea. Aici trebuie să iei itemul extrem de repede. Și nu mai e blocurile, doar ce ai nevoie. Să bea și ai mâncare. Vai, deci ne dă pe mai mulți pe o insulă. Și nu-i ca la team, adică nu putem să ne lovim sau chestii. Ne lovim, adică ne luptăm. Deci trebuie să fie extrem de rapid. Trebuie să zbor din... Cum vezi că ajungi la o secundă, repede te duci înainte spre aia și deschizi chestul rapid. Ok. Ia tot. Da, deja. Ați văzut? Ați văzut? Cât de enervant este asta. Deci, puneți-mi cât de enervant poate să fie. O, stai, ce-am făcut? Ah, fuck. Cât de enervant poate fi asta? Orbu. În sfârșit. Sper să intre ăștia mai repede. Ui. Când un erou cade, faptul că se ridică îl face super. Cred că are nevoie de asta mai mult decât mine. Hai, bă, trebuie să fie neapărat full serverul. Deci mă duc rapid la coadă, mă duc să fac parcurul, iau chestul de la cap și apoi plec. Let's go! Scuze, nu-ți face griji, mai începe un joc în 15 minute. Dacă locul nu mai există. Și acum că nu mai e nimeni aici, unde este mingea de foc? Cine politicos? Pura pipasca. De ce nu-i plac hainele mele? Ha, puf. Nu mai fac parcurul. Full piele. Te puțin. Ai, nu știu să e clar. Mai făcut geamă. Da, Marc, dar n-am parc. Nu-mi săgeți. Voiam ca o minge de foc spre tine. Îmi cer scuze, am stricat surpriza. Ok, eu n-am că eu acolo, dacă îmi pic o sabie, da. E bun și ăsta. Sigur, avem propriul laser cu fundă cu tot. Nora, de unde știu că am nevoie de ajutor? Mi-a spus Billy și eu știam că e timpul să fac ce e corect. Sigur că da, ești un supererou. Și eu sunt un super răufăcător. Repede, Nora, scoate-i peticul. Ușor. Drăguță rase, te sun când vreau să-mi scoți vreo amăniță. Bă, da, sunt sus cu glumă. Lasă-l dracu pe ăla. Timpul să trecem la fapte.
Sunt în chest. Rapid! Harris, cum te-ai furișat aici? Adică, surpriză? Da. Ia te uite la voi. Da, să vă fac o poză. Uite, puneți-vă peticele astea. Ia de aici, nu mai pot. Bine, atunci vă aduc niște flori și puteți să povestiți ce ați făcut azi. De fapt, a fost cea mai frumos zi. Îți păstrez un loc lângă mine, Phoebe. Trebuie să-i căutăm pe ăștia. Wow, chiar te place? Ce pot să spun? Cred că s-a încălzit puțin față de mine. Arde ceva aici? Hai la tort! Nu am săgeți. Sper că ești mândră de tine, Nora. Mi-ai distrus Peticul în prima ta salvare de supererou. O salvare încearcă pluralul. Tu, Phoebe, Harris, copiii de la petrecere, probabil orașul. Bine, calmează-te la Ăla era statui. Phoebe, poate că ai pierdut peticul, dar cred că ți-ai găsit nouă uniformă. Bă, mai sunt doar eu cu unul. Ai dreptate. Doi, adică. Super malefic. Și părul meu s-a aranjat perfect. Ăla ce sta pe insula lui și nu vine la bătaie? Ah, perfect. Să dea pe shift. Rezolv eu. Stă ce prost acolo. Mă bucur că ai revenit. Bă, dar toți stau pe insulă. Ce fi comic ar fi fost scadă? Mamă, ce era scad eu. Ce dezastru! Vrea cineva să explice asta? Vrea cineva să plătească asta? Plățișare Maxi? Aduc eu mătura. Și eu sunt la protecția animalelor. Supereroi și provocători. Pentru familia Thunderman. În continuare la Nickelodeon. Are guma. Pui mei, eu. Bă, m-am crezut cum a aruncat unul. Și acum o să aibă A, uite un chest. Nu l-am văzut. Să fie ceva bun. Tot ce-mi trebuie. care va fi noua superputere a lui Harry. Luat, am impresia. Episoade din Harry Pericol. Duminică de la 25 la Nickelodeon. Bă, ăla de ce stă așa acolo? Mi-e frică să mă duc la el, că poate are săgeți. Da, dacă sar, pierd mâna blocată acolo. Să-și revin, să-și revin, să-și revin. Și pune itemurile. A revenit. Aaaa! Pizda mult. Mori, mă, mori. Vac! S-a panicat. Unde e pula mea ăla? Hello! Salut! Am câștigat! Nice! Bun, jucat destul de bine. Bine că am avut și noroc, mi-a dat itemul din prima, bune. What? N-am mai jucat niciodată mapa asta. Holy fuck! Bă, ce emoții aveam! Am avut așa multe emoții când am sărit pe pod la ăla. Mamă, deci am crezut că am căzut. Am o dispoziție bună. Nu-mi pas că mă bate din prima, am o dispoziție bună. Ok, nu prea mi-a picat chestii bune, dar în fine. Mi-am văzut un chest aici și al treilea acolo. Perfect. Poți să nimezi pe ăla cu săgeți. Ăla-i centru. Mai multe săgeți și bulgări. Perfect. Sabie cea mai bună de aici, toporul. Bă, ce pula mea, unde e altă insulă? Cu altul cu să-l bat. În fine, mă duc acolo. Dacă mă ia unul din spate, s-a dus cu fericire. Bă, dar spre sus, bă, nu, că-i cercul la mare. Să cred că nu vine nimeni pentru orice eventualitate. Bă, nu spune că n-am destule blocuri în tot inventarul.
Perfect. Nu cred că am destule blocuri în tot inventarul. Unul a ieșit. Am șanse să câștig. Dar eu ăla acolo. Care habar n-am ce face. Bă, trebuie să sar de aici. Măcar să fiu deasupra. Încredere mai departe. Farmec. Frumusețea și încrederea se cultivă în familie. Bă, nu neapărat. Că e biloiul ăsta. Pentru orice eventualitate. Ca să nu se folosească nimeni. Să aibă ceva zid în fața lui. Perfect. E unul aici. Pista, mă. Te fut în gură. O săgeată, fix ce-mi trebuie. Pantalon. Rapid. Nice. Că nimic bun. Bravo. Fuck this game. Autoeroii tăi preferați. Fiecare pachet de Angry Birds napolitane, biscuiți și mini prăjituri. Nu mai stau să iau blocuri. Mereu tatuaje noi în pachetele Arca Angry Birds. Ah! Colecția. Pista. Avea lucruri bune. Mamă. Puci m-am sporiet. Fuck. Mamă, îmi tremură mâna. Nu mai am... vine la asta. Vine la aici și eu nu mai am viață. Îmi trebuie mâncare. Bă, n-am mâncare pe bune. Oi, bogul. 2 aeruri. Ole, fuck. Ole. What? Unde e sabia? Perfect. Bă, dar n-am mâncare. Fuck, n-am mâncare. Wow. Mâncarea așa e importantă. Nu vine nimeni. Trebuie să mă întorc pe insula mea să iau mâncare de acolo. Mamă. Mâncare. Mă duc după ce mi se regenerează, vreau să mă duc repede la ăla. Uite, handicapatul. Ia chestul. Mama, am crezut că am căzut. Fac și noi aproape trebuie să încheiem episodul. Ok, e timpul. Mai mănânc o dată și apoi e timpul să trecem la fapte. Sabie de diamond? Glumești? Fuck this game. Sper că sunteți pregătiți pentru Oh, pulilă! Am câștigat? Sabie de diamond. primi notă pentru Am câștigat? Cine reprezentați statul care Cred că am câștigat. Bă, unde e următorul? am mai vorbit despre asta. What? Unde e următorul? Așadar, scopul de Oh, fucking obțină pacea mondială. shit. Mă aruncă? Din cauza poluării Am câștigat? Nice! Noi vom încheia episodul, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să like și noi ne auzim data viitoare. Mamă, nu cred că am câștigat. De 2 ori. Pa!